Bună, deci filmare 4K, da? Fii atent ce mi-am cumpărat. Cu regularizare de presiune, da? Deci când e pe verde e ok, pe galben trebuie controlate și pe roșu e problemă. Deci acum te filmez 4K. Să vezi cum arată bicicleta, da? Da? Deci filmare 4K, sora mea. Au ce doape are băiatul. A? Deci filmare 4K, sora mea. Deci fii atent aici. Asta înseamnă o filmare 4K. Uite. Despre ce ziceam. Pedalele. Ăsta este Shimano SLX cu rotițele aferente. Da? Deci fii atent cât de clar se vede. Înțelegi? Uite, vezi, discurile sunt ruginite. Exact, că trebuie schimbate, vezi? Vezi? Mai e zgâriată pe aici pe acolo, na? Uite axul pedalier. Așa. Am și bidon. Dar șaua e de mare artă. Ce să-ți mai arăt? Furca, da? Asta este. Înțelegi? Deci asta este biciclonțul. Ia zi. Cum se vede pe 4K, fata? Să-ți o mai arăt odată. Și cauciucurile Maxxis Overdrive. Overdrive XL. Da? Și că vezi, Doamne, că astea se repară singur. Ales Rims, da, exact cum ai zis, 26/2, 65 PSI înseamnă 4 atmosfere jumate. Eu am 3 în ele acum. Deci, aceasta este o filmare 4K. În ansamblu. Cam așa se vede. Această bicicletă. Ce zici? Îți place? Coarnele astea sunt imers de ușoare. Cred că au aproape 1 kg. Sunt foarte groase în carne. Da? Deci îți place, da? Uite, vezi cadrul meu? Uite, aici poți să observi. Este un punct roșu, da? Și mai are pe aici undeva un punct roșu. Asta înseamnă că e originală. Da? Aici nu prea îmi place, mai trebuie curățat. Na, uite, mai e lovită și a mea pe aici, pe acolo, vezi? Uite, vezi, au service. Deci asta este filmare 4K a bicicletei Cub Analog 2012-26. Pe rost de 27. Îți mulțumesc de vizionare. O seară extraordinară în continuare.